trebuie să ținem cont că copilul interior rănit este o stare post-traumatică și trebuie să o tratăm ca atare. Influențează toată dinamica de viață a omului, toată lumea psihică interioară, însă are posibilitatea să se recupereze. Tocmai de aceea făceam și diferența dintre patologie și copilul interior în personalitatea cu dezvoltare armonioasă. Niciunul dintre noi nu este perfect, niciunul dintre noi nu s-a născut și a avut o viață doar roz, fără să se frustreze niciodată, fără să nu trăiască dezamăgire, să nu fie rănit de cineva la un moment dat. Important este ce facem cu asta. Patologia nu poate să schimbe nimic. Ruptura s-a produs deja în copilăria mică și a rămas stabilă, a fost validată și fixată ca un modus vivendi, ca o identitate. Și despre asta am vorbit în edițiile anterioare vis-a-vis de pseudo-identități. Când avem o personalitate cu dezvoltare armonioasă, avem empatia. Observăm empatie și în același timp observăm tantrumuri. Observăm toleranță, dar nu o toleranță funcțională. Acceptă lucruri pe care poate n-ar trebui să le accepte și nu acceptă lucruri pe care ar trebui să le accepte. Observăm că se complică deseori. Din situații simple le transformă în situații complicate, cu o mare implicare emoțională, nu dramatism, pentru că acela este specific tulburărilor de personalitate, dar se preocupă mult. Are tendința să sufere mult, are tendința să se retragă sau să facă acting out, să aibă o criză, o respingere vădită. Ca să putem să vindecăm copilul interior, trebuie să facem reparentalizarea. Adică dacă aveți un soț, o soție sau cineva foarte apropiat, pentru că presupune să facem acest lucru doar față de persoanele cu care suntem în contact direct și trăim, pentru că este vorba despre un consum emoțional și psihic foarte mare, un control asupra propriului nostru comportament, emoții, gândire, strategie conștientizată și atunci consumă foarte multe resurse și consumă foarte mult timp. Că după cum știți, încrederea nu se câștigă imediat, ci este nevoie de timp mult ca să câștigăm încrederea, ca să învățăm pe cineva să aibă încredere. Practic, pentru o persoană care are copilul interior rănit, trebuie să o reînvățăm să aibă încredere în oameni și să dezvolte relații sănătoase.